Avem și dovada că sunt urși. Hai, noroc! După ce am fost la lacul Sfânta Ana, acum mergem la rezervație botanică Tinovul Mohoș. Și acest traseu este cu ghid. Am înțeles că e o mlaștină prin care s-au tras niște trasee să mergi. Are 1500 de metri, consum doar 200 de calorii, ceea ce înseamnă că nu e o diferență de nivel foarte mare, chiar spre deloc. Se merge la ghid la fiecare și 15, după cum se vede programul. Și trebuie să vă prezentați cu biletul de la parcare. De aici, parcarea care costă 40 de lei pentru 3 ore. Iar de aici, de la magazinașele astea, trebuie să coborâți undeva aici în dreapta e parcarea, undeva în partea cealaltă, în jos. Lăsăm parcarea aici în spate și o să mergem pe aici, pe la bariera asta. Coborăm în jos pe alea asta până în depărtare, unde se văd oamenii mulți care așteaptă să vină să ia ghidul. E fără 5 minute, la și un sfert vine ghidul. Am întrebat pe un băiat de aici de la Info că, pentru că noi suntem în Adidas și dacă ne trebuie echipament special sau ceva, a zis că e ok, doar că la momentul respectiv ploua, a zis că s-ar putea să ne murdărim pe Adidas și atâta tot. Așa. Având în vedere că e o tură cu ghid și cu multe persoane, o să vorbesc mai puțin de data asta. Eu nu vreau să fiu ciudatul ăla care merge cu bățul ăsta în mână și vorbește singur. Și hai să vedem. Uite pe acolo, pe podețul ăla, că am înțeles că e tras un podeț așa peste tot. Suntem la locul de întâlnire cu ghidul, unde trebuie să ne prezentăm cu biletul de parcare. Așa. Scrie aici și tarifele de parcare și cu ăsta intrăm aici. Și să vină ghidul, mai avem cam un sfert de oră. Zice aici că putem vedea tot felul de păsări, gaiță, corb, cinteză, ciocănitoare, pestriță de mare. Poate avem noroc. Și am intrat. Se împarte în două grupuri. Chiar eram curios în ce limbă o să fie. Se face un grup de limba română și unul de maghiară, bănuiesc. Da, eu sunt cu grupul de limba română și engleză și colegul meu este cu limba maghiară. Imediat vă spun, da? Bun, deci prima dată să vă mai salut o dată, să rămână bună ziua. Bună ziua, bună ziua. Mihai este numele meu, sunt din Brașov, sunt angajat în rezervație Tinovul Mohoș la Sfânta în relația cu publicul. Și să vă dau detalii ca să știți ce avem la ora actuală, ce s-a întâmplat și de fapt ce înseamnă Tinovul, da? Este o denumire științifică, Tinov este o turbărie, da? Și dacă este turbărie, logic avem și turbă pe undeva. Unde este această turbă și ce este turba? Câteva cuvinte pe care, dacă nu le înțelegeți, vi le explic. Ce este turba? Sunt, de fapt, reminiscențe de vegetație care au 3000 de ani sub apă, lipsa oxigenului. Nu rămân așa, dacă se cade, rămân pentru vegetație, unde continuu. Ce sunt buștenii de care ziceam. Foarte interesantă povestea, ne-a spus-o ghidul. Nu o să stau să încerc să vă transpun. Mai bine veniți și vă spune el. Eu încerc doar să vă arăt imagini. Aici foarte mulți pini morți, ci că este o boală, o carie care face ravagii în toată lumea.
observat acestea mici, da? Nu călcați, vă rog frumos, acolo. O să vă arăt și dumneavoastră. O veniți mai în față, imediat vină. Uitați-le aici, stați imediat. Uitați-le aici, da? Este acea floare roa cerului despre care turiștii spun că este carnivoră, da? Acelea roșu pe margine, verde, galben în interior. Se numesc drosera, da? Din interior emană un miros dulce, rozmarinul, bumbăcărița, empetrum și droserele. Și își fac apariția afinele. Acestea sunt afine, da? Să se înverdească, să crească și pinii mici, din ce în ce mai mici, da? Acii sunt înalți, acolo mai primim minerale, nutrienți. Dar puterea asta a solului se termină de la un moment, vin condițiile din interior, da? Să înțeles? Deci ochiul de lac aici, la 2, la cel mai mare ca și suprafață, cel mai mare ca adâncime, 22 de metri. 22 de metri. Efectiv, solul este foarte moale. Noi suntem pe un lac acoperit de cenușă vulcanică, în care a crescut vegetație și ne ține la suprafață. Avem merișoare acolo. Voiam să vă arăt. Deci, efectiv, ești ca pe o saltea pe apă. Am ieșit din zona aia mai moale. Urși sunt pe aici. Domnul ghid are și spray din ce am văzut. Dar foarte interesant ce ne-a spus. Cred că e prima oară când am mers undeva și un ghid chiar mi-a plăcut. Acum suntem la ieșire, ghidul ne-a părăsit să se ducă să ia următoarea tură și să filmăm finalul. Acolo este domnul ghid, foarte de treabă. Ideea este următoarea, că nu foarte multă lume știe de locul ăsta și chiar ne-a rugat domnul să ducem vorba mai departe cât mai mult, pentru că este o zonă care trebuie protejată, au nevoie de fonduri, au nevoie de turiști. Și pe lângă asta, ei încearcă să se dezvolte, să facă cunoscută chestia asta, chiar credeți-mă, este foarte mișto și foarte mișto senzația când mergi ca pe un covor care stă deasupra apei. Și nu știu ce am reușit eu să filmez, pentru că nu puteam să stau cu ochii în telefon. Efectiv, în fiecare secundă trebuia să mă uit pe unde calc, altfel riscam să, în unele locuri, te țin buștenia, pentru că dacă ai călcat pe lângă, te duci sub vegetație în lac. În orice caz, sper că a ieșit ceva și vizitați locul ăsta, pentru că oamenii ăștia chiar au nevoie de noi. Este exact felul în care s-a exprimat domnul ghid, că fac eforturi foarte mari ca să supraviețuiască și ca să dezvolte locul ăsta și ca să îl facă cunoscut, pentru că toată lumea vine în general aici la lacul Sfânta Ana, dar aici lângă e un crater geamăn vulcanic care are o poveste și mai interesantă decât lacul Ana, Sfânta Ana. Și chiar e ceva ce nu ați văzut până acum, vă asigur. Și cu asta închei. Vă salut! Numai bine!